Hai, salut, sunt Robert, mi se mai zice și Biță, am 17 ani, sunt din Craiova. Probabil acum vă întrebați, bă, ce p***a și ăsta? Păi în sfârșit am avut curajul să-mi fac propriul vlog. De unde dorința de a-mi deschide un vlog? Păi acum ceva timp am avut un blog și am zis să încerc din nou, dar sub forma asta. Sincer, habar n-am cu ce se mănâncă chestia asta și n-am absolut nicio idee despre ce aș mai putea vorbi acum. Așa că dacă vreți, lăsați comuri cu idei sau curiozități, iar următorul clip va fi structurat din ideile și curiozitățile voastre. Nu uitați să dați subscribe și share dacă vreți, like dacă v-a plăcut și sper să ne vedem data viitoare. Ciao! Sincer, habar n-am cu ce se mănâncă chestia asta și n-am nicio idee despre ce am mai...